Bună ziua, frumoasele mele valențe! Bine ați venit, dragii mei! Astăzi vom face o etalare scurtă, special pentru Valentine's Day. Să vedem ce mai putem afla din punct de vedere amoros sau emoțional pentru voi. Această etalare e valabilă pentru toți cei care aveți soare, luna, ascendent sau Venus în semnul balanței. Și vom scoate 3 cărți din acest set de cărți și 3 din oracolul Îngerii Iubirii. Da? Prima carte care a sărit, Marea Preoteasă pentru voi. Ok, hai să vedem. Bun. 6 de cupe și Justiția. La capătul cărților 5 de spade, 3 de spade, As de bute. Unii dintre voi ați dat șanse unei relații și s-a dovedit a ajunge în același punct. Punct de suferință, punct de certuri continue, poate, de ce nu, de control, de manipulare într-un fel sau altul. O luptă, poate o luptă de orgolii pentru alții dintre voi. A continuat. Da. S-a ajuns în punctul în care balanța încearcă să evalueze într-un mod foarte profund această relație, pentru că are nevoie să ajungă aici la o concluzie, la un ce e corect. Da? Balanța se ocupă cu corectitudinea sau cu încercarea echilibrării, dar în momentul în care vede că n-are cu cine și n-are cu cine și balanța se lasă bătută și zice ok, trebuie să ajung la o concluzie, ce fac? Trebuie să iau o decizie într-un fel sau altul. Asta este conotația acestor cărți. Evaluezi într-un mod foarte profund cu Marea Preoteasă trecutul acestei relații ca să poți ajunge la o concluzie. Divorțezi, te separi pentru o perioadă sau pentru totdeauna. Probabil că aici este ceea ce tu vei cântări. Pentru unii dintre voi, atenție, pentru că e posibil toate aceste certuri, toate aceste suferințe și toate aceste chestii urâte pe care le-ați trăit ar putea să fie din cauza mamei unuia dintre voi. Da. Sau, nu neapărat mama, poate fi o soră, nu contează. Religia, ia uite, poate fi aici, cine știe, o conotație de genul ăsta. Sau partea spirituală, da. Unul a crescut, a făcut o dezvoltare personală sau spirituală, celălalt a dormit așa în papuci și nu ne mai pupăm aici unul cu altul. Și trebuie neapărat, da? Pentru că vedem aici foarte multe, cum am spus, lupte de orgolii sau foarte multă suferință. Ai ajuns în luna februarie în momentul în care să evaluezi foarte profund dacă mai merită sau nu relația asta. Pentru cei singuri putem să vorbim despre lecția iubirii, dacă vreți. Eu nu știu dacă unii dintre voi ați fost conectați foarte mult cu o persoană din trecutul vostru. O persoană care probabil, unii dintre voi poate ați avut o relație cu această persoană, inclusiv o căsnicie poate fi, v-ați despărțit, ați divorțat. Și probabil că n-ați învățat lecția cu adevărat. Și ați tot trecut prin aceeași experiență, prin același tip de relație, pentru că aici vorbim despre karmă. Putem să vorbim despre faptul că ai avut o relație urâtă cu o persoană în trecut, poate ai fost căsătorită cu această persoană, căreia i-ai tot dat șanse peste șanse, dar, cum am spus mai devreme, se ajungea mereu în același punct. Neînvățând această lecție karmică cumva, ai întâlnit sau ai avut relații repetitive, același gen de relații cu personaje diferite. Nu?
Ce se întâmplă acum este că e ca și cum înveți. Poate ultima relație din care ai ieșit, în sfârșit te-a făcut să dai vălul jos de pe ochi aici, da? Pentru că ambele persoane au văl pe ele. Una are vălul pe cap, asta are vălul pe ochi, da? Banda pe ochi. E ca o evaluare a tuturor relațiilor pe care le-ai avut, ca să poți să închei odată această karmă, dacă vrei. Pentru unii dintre voi, mare grijă că e posibil aici, într-un fel sau altul, să apară, să reapară o persoană din trecutul tău care de ce nu? Își dorește, să zicem așa, să se împace cu tine. Ți se cere înțelepciune. Pentru că avem trecutul aici. Da? Ți se cere înțelepciune să evaluezi foarte bine dacă, pentru că tu cunoști povestea, dacă vrei să mai trăiești același lucru. Nu pot să zic altceva. Pentru alții dintre voi sunt foarte multe informații din câte văd aici. Când apare Marea Preoteasă și mai ales în combinație cu Justiția și cu 6 de cupe, văd să-i dau multe tipuri de interpretări acestei combinații. Marea Preoteasă cu 6 de cupe pentru unii dintre voi este înțelepciunea sufletului meu, pentru că acum conștientizez că nu mai sunt un copil, da? Avem imaginea copiilor în 6 de cupe. Nu mai sunt un copil, sunt o persoană adultă și pot să decid pentru mine, pentru viața mea, ce vreau să trăiesc de acum înainte pe plan amoros. Insist să spun că e posibil pentru unii dintre voi, cei care sunteți într-o relație deja, să vorbim despre evaluarea trecutului acestei relații sau sau mă rog, a evalua relația de când a început și până în momentul prezent, să te gândești la posibilitatea să te separi de persoana de lângă tine, pentru că aici vorbim despre suferință, lipsuri emoționale, neînțelegeri, certuri și așa mai departe, da? Poate fi și asta. Hai să vedem ce spun îngerii iubirii. Multe cărți avem aici. Hai să le luăm, să vedem ce vor să ne spună. Trădare. În primul și în primul rând, cineva aici a trădat sau poartă o mască. Deschideți mintea. Următorul mesaj. Încredere avem. Iubește-te pe tine întâi. Și flirt. Foarte interesant. Dacă sunteți într-o relație și aici deja vedem faptul că evaluați și poate că vreți să luați o decizie să vă despărțiți, cineva aici l-a înșelat pe celălalt. Ori partenerul, partenera te-a înșelat, ori tu ai înșelat sau înșeli în momentul de față. Când vorbim despre văl pe ochi, da? Ca să ne dăm vălul jos de pe ochi, trebuie să vedem, nu, sau trebuie să facem efortul să ne dăm vălul jos de pe ochi, să vedem realitatea așa cum este ea. Dacă eu sunt cel care înșală, de exemplu, da? Sau celălalt te înșală și tu nu vezi. Aici e vorba despre dă-ți vălul jos de pe ochi, dragă balanță, să vezi cu cine ai de-a face. De-aia trebuie evaluat. Evaluat partenerul, evaluată relația. Pentru că va cădea o mască sau se va vedea o mască. Dacă ești într-o relație de 3, într-un triunghi amoros, că aici vreau să insist pentru că toate cărțile încearcă să ne spună același lucru, cărțile de oracol, da? Dacă ești într-o relație de 3 și tu ajungi
în punctul în care, în această lună februarie, să începi să evaluezi relația pe care o ai acasă, pentru că este o relație zgomotoasă sau cu probleme, să-i spunem, da? Este pentru că, în momentul de față, dacă ai întâlnit pe altcineva, ești într-o relație extraconjugală cu altcineva, îți înșeli partenerul sau așa, tot ce am zis, e invers, da? Mesajul cu deschideți mintea aici ne spune următorul lucru. Probabil, sau poate că sufletul tău pereche este diferit de persoana pe care tu ai în mintea ta cumva. Da? Această situație are nevoie de credință, dar întâi și întâi ai nevoie ca tu să te iubești pe tine însuți. De ce? Pentru că putem foarte bine să ajungem să flirtăm cu anumite persoane în exteriorul căsniciei noastre în momentul în care relația nu merge bine. În loc să vedem că nu merge bine și să facem ceva înainte să cădem în această capcană a minții, să zicem, cădem în capcana aventurii și dintr-o dată, nu văd aici îndrăgosteală, dar poate fi, dintr-o dată vedem cu mult mai multă lumină ce avem acasă, ca adevărul despre care vorbeam. Și în momentul în care vedem ce avem acasă, ne deschidem mintea și ne dăm seama, ok, eu nu sunt lângă persoana potrivită pentru mine. Trebuie să am încredere și să mă iubesc ca să pot să iau decizia. Mă despart sau nu? Despre asta e vorba. Aici a avut loc sau are loc în momentul de față o relație extraconjugală pentru unii dintre voi. Dacă sunteți singuri, toată această combinație ne arată faptul că într-adevăr ați avut parte de ultima, cel puțin, sau poate toate, s-au repetat, uite așa, cu diferite alte personaje, nu cu aceeași persoană, dar povestea a fost cam aceeași. Ai trecut doar prin, te-au înșelat, te-au batjocorit, te-au scăzut încrederea în tine, tu nu mai știi ce e aia să... Nu că nu mai știi, nu mai vrei să te deschizi, probabil, către, din punct de vedere emoțional. Până nu te pui pe picioare, până când tu nu vezi cu adevărat că trebuie să înveți, în primul rând să te iubești pe tine și în al doilea rând să ai foarte, foarte mare încredere în această viață. Pentru că în momentul în care trăim neîncetat într-o roată karmică în care toate relațiile mele se termină la fel, poate nu încep la fel, dar se termină la fel. Cu ce? Cu înșelat sau urât, cu certuri, cu scandaluri și așa mai departe. Deschideți mintea, pentru că în momentul în care apare primul eveniment în care tu vezi că celălalt te înșală sau tu ești atras să cazi într-o capcană de înșelat, ce îți spune asta despre tine? Care e lecția profundă pe care trebuie să o înveți? Pentru că totul ține despre valoarea trecutului tău. Tu știi cum a fost viața ta, ce relații ai repetat? Tu ai fost cel care a înșelat în relații sau ai trăit lângă persoane care te-au înșelat constant și tu ești capabil să vezi, trebuie să înveți lucrurile astea, nu pot să spun altceva. Este vorba despre a-ți deschide mintea și de a începe să crezi, să ai credință, cu eforturi, bineînțeles, să începi să faci o muncă în care să te iubești pe tine însuți, ca să nu mai repeți la infinit toată. Nu știu care este dinamica prin care tu intri în relații. Unii dintre voi probabil vorbim despre relații cu persoane mai în vârstă decât voi.
Marea Prătăsă are peste 50 ceva de ani. Poate tu ai aici diferențe foarte mari de vârstă. Tu ești un copil sau o copilă? Mă rog, copilă, nu mă refer la 20 de ani. Foarte mare diferența de vârstă, vreau să zic. Da? 10 ani, cel puțin, pentru unii dintre voi. E momentul să vezi anumite lucruri, anumite aspecte, să le rezolvi odată. Nu pot să spun altceva, dragii mei. Nu vine Valentine's Day cu lucruri frumoase din câte văd aici. Dar vine cu lucruri înțelepte, în care vi se spune că trebuie să învățați odată o lecție. Pentru că vă învârtiți în cercul karmic și nu reușiți să găsiți pe nimeni cu care să faceți o relație sănătoasă. Să aveți, pardon. Da, nu mai am altceva pentru voi. Vă pupăcesc, ne vedem data viitoare. Ceau!